Oare mai sunt în zilele noastre sfinți precum cei din vechime, care să mute efectiv munții din loc? Întrebat fiind de ucenici de ce ei nu au reușit să vindece un demonizat, Mântuitorul i-a mustrat astfel: pentru puțina voastră credință, dacă ați avea credință cât un grăunte de muștar, veți zice muntelui acestuia: mută-te de aici dincolo, și se va muta, și nimic nu va fi vouă cu neputință. Matei 17:20. Desigur, noi vedem acest pasaj din Sfânta Scriptură mai degrabă metaforic, dar iată că au existat 3 sfinți în istoria Bisericii Ortodoxe care chiar au mutat munții din loc în timpurile de demult. Sfântul Marcu, care a mutat muntele Fracesc din Abisinia, Sfântul Ioan Argintarul, care a mutat muntele Adar 600 de stadii până în apa Nilului, și Sfântul Ioachim, patriarhul Ierusalimului, care a mutat muntele Durda în Cairo. Haideți să aflăm ce ne spune Ava Serapion despre Sfântul Marcu Ascetul din muntele Fracesc din Etiopia. Merse Serapion într-o zi la Ava Ioan, starețul cel mare, în pustia Egiptului, pentru a fi binecuvântat de acesta. Dorind să se odihnească după aceea, a țipit nițel și iată ce a văzut în visul său. 2 sihaștri vorbeau cu starețul Ioan chiar despre el. Acesta este Ava Serapion, ziceau ei. Mult se ostenește în pustie, dar la Ava Marcu din muntele Fracesc n-a fost, căci acela de 95 de ani petrece în singurătate și picior de om n-a văzut în tot acest timp. Apoi Serapion s-a trezit și a spus visul său părintelui Ioan. Acesta este un vis dumnezeiesc, a concluzionat părintele auzind acelea. Așa că Serapion a început a avea o mare dorință de a ajunge la muntele Fracesc și a-l întâlni pe acel pusnic minunat. A luat binecuvântare de la starețul Ioan și a pornit mai apoi spre Alexandria. Era drum lung de 12 zile, însă râvna sa cea mare l-a făcut să meargă pe cale numai 5 zile. Ajuns în marele oraș, un negustor îi spuse că până la muntele Fracesc este cale de încă 30 de zile. Cu apa într-o ploscă și câteva curmale, a mers 20 de zile prin pustie. Și chiar că era pustiu pe acolo, căci nicio vietate n-a văzut, de nimic de ale gurii n-a dat și, rămas fără apă și curmale, slab ca un catâr, abia se mai târa. Dintr-o dată, cei 2 sihaștri din vis îi apărură în cale și îi ziseră: scoală-te și mergi cu noi. Unul dintre ei s-a aplecat, a luat o buruiană și a dat să mănânce, ceea ce l-a întărit mult pe Ava Serapion. După aceasta, cei 2 au plecat și au arătat mai departe calea spre muntele Fracesc, la care a ajuns în câteva zile. Acest munte se află lângă mare și este atât de înalt încât 7 zile a urcat pe el. Iar în a 8-a zi, Serapion l-a văzut pe îngerul Domnului, pogorându-se spre Sfântul Marcu și zicând așa: fericit ești, Ava Marcu, că iată, am adus la tine pe Ava Serapion, pe care a dorit sufletul tău să-l vadă. Iar Serapion se apropia în timpul acesta, fără sfială, de ușa peșterii, auzindu-l pe Sfânt zicând așa, din Psalmul 89: cu 1000 de ani înaintea ochilor tăi sunt ca ziua de ieri, care a trecut, și ca straja nopții. Nimicnicie vor fi anii lor, dimineața ca iarba va trece. Dimineața va înflori și va trece, seara va cădea și se va întări și se va usca. Și așa mai departe. Iar apoi a continuat din Psalmul 102. Binecuvântează, suflete al meu, pe Domnul și toate cele din lăuntrul meu, numele cel sfânt al Lui. Binecuvântează, suflete al meu, pe Domnul și nu uita toate binefacerile Lui, pe Cel ce curățește toate fără de legile tale, pe Cel ce vindecă toate bolile tale, pe Cel ce izbăvește din stricăciune viața ta, pe Cel ce te încununează cu milă și cu îndurări. După aceea a ieșit din peșteră și, văzându-l pe Serapion, tare s-a bucurat, l-a binecuvântat și l-a îmbrățișat. Iată, zise el, sunt 95 de ani de când petrec în pustia aceasta și n-am văzut alt chip de om în afară de al tău. Cât te-ai ostenit, fiule, ca să vii aici să mă vezi. Și nu numai că n-am văzut chip de om,
dar nici fiară n-am văzut, nici pâine omenească n-am mâncat, nici cu îmbrăcăminte nu m-am îmbrăcat. 30 de ani, multe necazuri și multe nevoi am avut. Am suferit de foame, de sete, de frig și, ce e cel mai cumplit, e că dracii nu mi-au dat deloc pace în tot acest timp. Suferind eu așa de foame mare, pământ am mâncat, iar setea mi-o potoleam cu apă din mare. Iar dracii se juraseră să mă nece în mare, așa că mă trăgeau de pe munte în jos. După o vreme mă lăsau, iar eu mă ridicam și iarăși mă suiam în vârful muntelui și iarăși mă târau pe jos. Și se tot repeta aceasta până când trupul meu a rămas fără piele. În timp ce mă trăgeau, mă și băteau și ziceau așa: pleacă din muntele nostru, căci de când e lumea asta, niciun om n-a venit aici. Tu cum de-ai îndrăznit să vii? 30 de ani am petrecut în chinuri ca acestea, adăugă puznicul, și iată că într-un final Domnul s-a milostivit de mine și a făcut să crească păr pe tot trupul meu, din cap până în picioare, ca să mă apere de frig, iar pe lângă asta am început a fi cercetat de îngerii lui Dumnezeu, care mi-arătau lăcașurile din ceruri și fericirea ce e pregătită sfinților. I-am văzut acolo și pe Enoch și Ilie. Și cum s-a făcut părinte Marcu de a ajuns tocmai în vârful muntelui ăsta? Îl întrebă mai departe Ava Serapion. M-am născut în Atena, zise el, am învățat acolo filozofia. După ce mi-au murit ambii părinți, mi-am zis în sinea mea: iată că așa mă voi săvârși și eu. Hai mai bine să mă lepăd eu de lume înainte să se lepede ea de mine, mi-am spus. Așa că m-am dus la malul mării, mi-am dat jos hainele și m-am pus pe o scândură, care, cu mila Domnului, aici m-a adus, la muntele acesta. Și iată că așa au vorbit ei toată noaptea, însă dimineața, văzându-l pe lumină, tare s-a speriat Serapion, căci puznicul avea un trup mai degrabă ca de fiară decât ca de om. Atât de mult păr avea crescut pe el. Numai după cuvintele care ieșeau din gură, puteai spune că este om. Nu te teme de trupul meu, îi spuse Marcu, căci acesta este stricăcios, din pământ este făcut și în pământ se va întoarce. Dar ea spune: Serapioane, păzește lumea acum legea lui Hristos? Mai slujesc oamenii idolilor? Creștinii mai sunt ei prigoniți? Cu ajutorul sfintelor voastre rugăciuni ale puznicilor și cu marea milă a lui Hristos, credința s-a răspândit, iar slujirea idolească și prigoana asupra creștinilor s-au domolit. Mult s-a bucurat bătrânul la auzul acestor cuvinte. Dar mai sunt oameni sfinți în lumea cea mare să facă minuni, după cum a zis Domnul în Sfânta Evanghelie: dacă veți avea credință în voi cât un grăunte de muștar, veți zice muntelui acestuia: mută-te de aici dincolo, și se va muta. Și zicând el acestea, iată că muntele s-a ridicat și s-a mutat spre mare, cam la vreo 5.000 de coți, adică la peste 2.000 de metri, și s-a dus în mare. Văzând Marcu muntele, i-a făcut semn cu mâna și i-a zis așa: ce faci tu, munte? N-am zis să mergi spre mare, doar vorbeam cu fratele Serapion de cuvintele din Sfânta Scriptură. Haide, stai cu minte la locul tău. Și iată că așa a făcut muntele, iar Serapion al nostru a căzut cu fața la pământ în fața Sfântului. Acesta i-a dat apoi mâna să se ridice și a înțeles așadar că în lume nu sunt asemenea minuni, lucru care tare l-a mâhnit pe Sfântul Marcu, deoarece creștinii erau numai cu numele, se pare, minuni neputând a face. Așa a trecut ziua aceea, vorbind cei doi despre cele duhovnicești, iar spre seară, după ce au cântat la psalm și au spus rugăciuni împreună, iată că Sfântul a ridicat mâinile spre cer și a început a rosti din psalmul 22. Domnul mă paște și nimic nu va lipsi, după care a spus: pune, frate, masa. Dar nu era nimeni acolo care să pună masa. Serapion al nostru nu mai înțelegea nimic. Dar, intrând în peșteră, au găsit acolo o masă cu 2 scaune și 2 pâini proaspete, fructe, 2 pești fripți, verdețuri, măsline, curmale, sare și un vas cu apă. Sfântul Marcu a continuat: binecuvântează, fiule Serapion. Iar Serapion a zis: iartă-mă, părinte, căci sunt păcătos. Atunci Sfântul a continuat: binecuvântează tu, Doamne.
Și iată că o mână din cer s-a apropiat de masă și a însemnat bucatele cu Sfânta Cruce. După ce masa a fost servită, Marcu zise: ia, frate, acestea de aici. Și mult se minunase Serapion de bunele mâncăruri, cum nu mai mâncase el în viața lui, dar și de faptul că îngerul Domnului era ca o slugă credincioasă cuviosului. Ai văzut, frate Serapion, ce bunătăți ne trimite Domnul Dumnezeu dacă ținem poruncile Lui? Și să știi că nu numai azi a pus masa Domnul prin îngerul Lui, dar în fiecare zi primesc câte o pâine și câte un pește din cer. Iar acum că ești și tu la masa mea, cu atât mai generos a fost Hristos. Dar asta după 30 de ani de chin, în care țărână am mâncat, apă din mare am băut, desculț și gol am umblat. După toți acești ani mă protejează părul acesta, nu se mai atinge de mine nici gerul, nici arșița, nici foamea, nici setea și nici demonii aceia înfricoșători. Iar acum, că viața mea este pe sfârșite, Domnul te-a trimis pe tine ca sfintele tale mâini să îngroape smeritul meu trup. Frate Serapion, în noaptea aceasta să petreci fără să dormi, ca să veghezi la despărțirea mea de trup, iar tu aici să nu rămâi, ci să te duci la locul tău. La auzul acestor vorbe, Serapion l-a rugat să îl ia și pe el la Domnul în același timp cu el. Însă Sfântul a zis: în ziua veseliei mele nu plânge, ci te veselește și ți se cade ție a te întoarce la locul tău, iar Domnul, cel ce te-a adus pe tine aici, să-ți dea mântuire pentru osteneala cea plăcută lui. Și ține minte că te vei întoarce pe altă cale decât cea dinainte. Să știi că azi e cea mai mare zi din viața mea, căci sufletul mi se va desprinde de trup, va fi sfârșitul ostenelilor mele. Și acestea zicând el, peștera s-a umplut de o lumină mai strălucitoare decât soarele, dar și de bună mireasmă, ce se simțea în tot muntele. Și, apucându-l de mână, Sfântul a început a grăi așa: rămâi, peșteră întru care am petrecut cu trupul meu, slujind lui Dumnezeu, și iarăși voi petrece întru tine până la învierea cea de obște. Iar tu, Doamne, desparte sufletul meu de trup, îmbracă-mă pe mine, Doamne, cu haina slavei în înfricoșata zi a venirii tale, că eu mă duc din viața aceasta vremelnică, iar tuturor celor ce rămân pe pământ le doresc să se mântuiască. După ce a spus toate acestea, Sfântul Marcu s-a întors către Serapion, l-a sărutat și i-a zis: mântuiește-te și tu, frate. Hristos, pentru care ai suferit, acela să-ți dea ție plată în ziua venirii Lui. Te rog să nu iei ceva din smeritul meu trup, nici măcar un fir de păr. Așa cum e El, așa să-L îngropi, iar aici să nu mai stai. Acestea fiind zise, se auzi apoi un glas din cer spunând așa: aduceți-mi mie pe vasul cel ales din pustie, aduceți-mi pe lucrătorul dreptății, vino, Marcu, vino de te odihnește în lumina bucuriei. Au îngenunchiat și apoi un glas de înger a zis: întindeți mâinile tale. Iar Serapion văzu atunci sufletul Sfântului dezlegându-se din legăturile trupului, luminos, înălțându-se, în timp ce acoperământul cerului se deschidea. Erau acolo însă și cetele dracilor în calea lui. Sufletul i s-a oprit pentru un ceas în văzduh, fiind mai apoi luat de o mână din cer. Serapion a îngrijit trupul Sfântului Marcu și a petrecut toată noaptea aceea în rugăciune. Dimineața l-a pus în peșteră și a stupat gura acesteia cu pietre, după cum i se poruncise. S-a pornit apoi la drum, rugându-se Sfântului să-i fie alături în călătorie. Și iată că după asfințitul soarelui au revenit cei doi sihaștri zicând: cu adevărat, frate Serapion, ai îngropat astăzi trupul unui fericit părinte, care s-a învrednicit mai presus de toată lumea. Deci, sculându-te, călătorește noaptea când văzduhul este răcoros, că ziua, pentru arșița cea mare, nu este cu putința a umbla. Așa că i-a urmat pe sihaștrii aceia până înainte de răsărit și ei îi spuseră: frate Serapioane, mergi în pace la treburile tale. Cum s-a despărțit de dânsii, a ridicat ochii și ce să vezi? Era deja la ușa mănăstirii părintelui Ioan Starețul. Mult s-a minunat și și-a adus aminte că așa îi spusese cuviosul Marcu, că se va întoarce pe altă cale. Și încă atât de repede. A povestit cu lux de amănunte toate cele petrecute starețului și ucenicilor lui, iar starețul spuse:
Iată, frate, că ai întâlnit un om desăvârșit, fie ca milostivul Dumnezeu, cel ce a primit pe Sfântul Marcu, să ne primească și pe noi robii săi, pentru rugăciunile Sfinției sale. Să înălțăm slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. O altă uriașă minune s-a întâmplat în Egipt, în orașul Alexandria, în anul 604 după Hristos. Trăia în acele ținuturi un argintar foarte vestit, pe nume Ioan. Și într-una din zile, iată că la acesta veni o femeie care îl rugă să-i facă o podoabă pentru a-și înfrumuseța trupul. Toate bune și frumoase, până când femeia aceea începu a grăi lucruri rușinoase pentru a-l atrage pe argintar la desfrânare. N-a fost deloc ușor pentru acesta, căci grea este robia desfrâului, însă și-a adus aminte, înainte de a cădea în păcat, de aceste vorbe de Duh din Scriptură. De te zmintește pe tine mâna ta cea dreaptă, tai-o pe ea, sau ochiul, scoate-l pe el. Că mai bine ți este ție cu un mădular ciung să intri într-o împărăția cerului, decât întregi mădulare având să fie aruncat în iazul cel de foc. Și apoi argintarul, luându-și cuțitul, și-a scos ochiul drept și a zis: Uite, Doamne, poruncile tale le păzesc, căci mădularul meu mă zmintise pe mine. Dacă voi avea vreodată nevoie de ajutor de la tine, nu te depărta de robul tău. Văzând toate acestea, femeia a fugit înfricoșată. Toate lucrurile acestea se întâmplau pe când Egiptul era stăpânit de turci, iar creștinii erau tare chinuiți și prigoniți. Stăpânitorul străin l-a chemat pe episcop și a zis lui așa: Episcope, Hristosul tău a zis așa: dacă ați avea credință cât un grăunte de muștar, veți zice muntelui acestuia: mută-te de aici, dincolo, și se va muta. Iată aici muntele Adar, lângă cetatea noastră. Dacă Dumnezeu adevărat este Hristosul vostru, căruia voi slujiți, mergeți la muntele Adar și de va asculta de voi și se va arunca în Nil, atunci să știți că nu veți mai fi prigoniți. Și în plus față de asta, vom crede și noi în Hristos. Dar de nu se va arunca în Nil muntele Adar, toate bogățiile creștinilor vor fi luate la vistieria împărătească, iar voi toți veți curăța gunoaiele din cetatea asta. La auzul acestor cuvinte, iată ce a răspuns episcopul: Noi cu toții suntem nevrednici de un lucru ca acesta, însă la Hristos totul este posibil. Așa că lasă-ne 8 zile să ne rugăm Domnului, căci scris este că voia celor ce se tem de El o va face și rugăciunea lor o va auzi și îi va mântui pe dânsii, că au nădăjduit spre dânsul. N-a avut de ales pașa și s-a învoit pentru cele 8 zile de rugăciune ale creștinilor. Așa că episcopul a adunat până la 3000 de bărbați credincioși, spunându-le lor ca împreună să se roage și să facă privegheri de toată noaptea înaintea Domnului. Auzind și femeia care l-a ispitit pe argintar de toate acestea, s-a apropiat de episcop, mărturisindu-i cele întâmplate, dinpreună cu marea credință și tăria în Hristos a aceluia, care nu s-a lăsat amăgit de vorbele ei cele desfrânate, ci a preferat să își scoată ochiul drept decât să păcătuiască. Și tare s-a minunat episcopul de cele auzite. Toți cei 3000 de bărbați, purtând cruci, au mers la muntele Adar, înconjurându-l de 3 ori. Au făcut procesiune, așa cum se face de obicei pentru ploaie, cu moaștele Sfântului Mina, ale Sfântului Proroc Ieremia, căci se găseau acolo în Alexandria, aduse de Alexandru cel Mare. Înainte de această procesiune, toți au ținut post negru, fără apă și fără mâncare, timp de 3 zile și 3 nopți. Cu toate acestea, rugăciunile și postul lor nu l-au înduplecat pe Dumnezeu să facă minunea. Așa că, aducându-și aminte de vorbele femeii aceleia, episcopul a trimis pe cineva după argintar. Odată venit la el, episcopul i-a povestit despre greaua încercare a prigonitorului, la care argintarul a răspuns cu înțelepciune mare: Stăpâne, la oameni este cu neputința aceasta, dar noi suntem datori să ne rugăm, căci la Dumnezeu toate sunt cu putință. Fiule, arată-ți puterea credinței tale, ca să se rușineze prigonitorul și ca să se întărească stâlpii Bisericii lui Hristos, iar lacrimile creștinilor să fie șterse, a continuat episcopul. Argintarul a sărutat mâna acestuia și a început să se roage Domnului astfel:
Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, ascultă rugăciunea robilor tăi și nu da pierzării turma ta în mâinile vrăjmașilor tăi care ne urăsc pe noi, zicând: Unde este Dumnezeul vostru? Tu ești Dumnezeul nostru, care ai poruncit apostolilor tăi, zicând: De aveți credință cât un grăunte de muștar, nu vă îndoiți a zice muntelui acestuia: ridică-te și te aruncă în mare, și el se va arunca. Nu nouă, ci numelui tău celui sfânt dă-i slavă. Și zicând acestea, s-a cutremurat tot locul acela, iar muntele s-a mișcat. Oamenii s-au cutremurat și ei de o așa mare minune și au căzut cu fața la pământ. Iată că muntele Adar s-a dus de la locul său în râul Nilului 600 de stadii, iar locuitorii cetății se rugau de creștini să potolească muntele, ca să nu le strice locuințele și să nu-i omoare pe toți, căci prăpăd mare a fost. La care episcopul a zis: Nu, fraților, nu ține de noi, voi ați dorit acestea, iar noi ne-am rugat Domnului Hristos. Văzând că n-au scăpare, au făgăduit păgânii aceia că se vor boteza creștini. S-a rugat deci episcopul lui Dumnezeu și abia după aceasta a stat muntele în loc și a încetat cu tremurul acela cumplit. Așa că mulți păgâni au crezut atunci în Dumnezeu cel adevărat și s-au botezat, iar necredincioșii au dat legământ să nu mai prigonească pe creștini. Credința argintarului, care a preferat să-și scoată ochiul care i-a vătămat sufletul decât să mânie pe Domnul, a fost mult mai mare decât grăuntele de muștar pomenit de Hristos în Scriptură, așa că acesta i-a ascultat rugăciunea. Sfântul Ioachim a fost ales patriarh al Alexandriei în 1487, la vârsta de 38 de ani. Când ciuma a izbucnit în Egipt, care se afla sub stăpânire turcă la acea vreme, un medic a răspândit zvonul că sunt de vină creștinii pentru această nenorocire, căci ar fi vrăjit apa. Așa că patriarhul Ioachim a fost chemat pentru a da explicații sultanului. Văzând acesta ce mare credință are Ioachim, i-a poruncit să mute muntele Durda din Cairo pentru a confirma spusele Mântuitorului din Biblie, referitoare la credința cât grăuntele de muștar. Ioachim a cerut câteva zile pentru rugăciune, post și priveghere, iar la ziua stabilită, patriarhul a venit împreună cu creștinii și a spus muntelui așa: În numele Domnului Iisus Hristos să te muți de la locul tău. Și iată că așa a fost. Muntele s-a zguduit din temelii și s-a mutat în alt loc. De aceea muntele a primit denumirea Durda sau Durdago, care în limba turcă înseamnă ridică-te munte. Aceasta a fost o lovitură grea pentru păgâni, care nu s-au lăsat nici după această minune și au pregătit o băutură otrăvită patriarhului, făcând iarăși referire la cuvintele lui Hristos despre credință. Patriarhul Ioachim a făcut semnul Sfintei Cruci pe cupa cu băutură, a băut, dar iată că nimic nu a pățit. După aceasta, paharul a fost clătit cu apă, iar patriarhul l-a rugat pe sultan să-i ceară medicului de această dată, medicul care a pregătit băutura, să o bea și el. Însă acesta a băut și a murit pe loc. Cu toate aceste uriașe minuni, să ținem totuși cont și de cuvintele adresate de Sfântul Apostol Pavel Corintenilor. De-aș avea atâta credință încât să mut și munții, iar dragoste nu am, nimic nu sunt.